contact cu organizația People in Need. A avut loc între mănăstirea noastră cu 7 ani în urmă. Și noi nu știm, ne arată nouă. Marea majoritate a elevilor când ies după lecția de educație prin film, mă cuprind și îmi spun, aștept următoarea lecție. Asta mă bucură. Как помогли? Помогли тем, что они поверили в нас. Am organizat chiar în acel an, 2011 și 2012, câteva seminare pentru promovare și mai departe agriculturii ecologice. Dacă inițial culturile de la câmp, ne referim aici la arbuștii fructifere, la spectrul de legume sau plantele aromatice, erau pe suprafețe mici, datorită colaborării și finanțării din partea organizației People in Need, acestea s-au dezvoltat, o logistică foarte bună din partea unui inginer din Cehia, care ne-a introdus în toată arta, spunem noi, preparării cerurilor ecologice. Ne-a învățat toată gama de elemente care trebuie necesar pentru prepararea cerurilor, începând de la timpul de colectare a plantelor, până la aspectul final care trebuie să fie împachetarea. De aici, la Zebrăceni, în o obște monahală, face agricultură ecologică. În primul rând este întoarcerea la natură, sau să lăsăm natura să se manifeste în modul ei cel mai firesc. După 7 ani, tot ce avem noi, până la urmă și denumirea, da, de Mănăstirea Zebrăceni ca un producător sau conținător al agriculturii ecologice și cei ce am realizat noi până acum, nu zice, aproape în totalitate se datorează pinului, pentru că s-au realizat lucruri frumoase, produse care au ajuns la expoziții internaționale, care au ajuns în străinătate, care, până la urmă, și consumatorul intern din Republica Moldova este foarte mulțumit și le prețuiesc. Da, îmi place să trăiesc în casă, în casa asta protejată. Anul ăsta eu am făcut planurile, am cumpărat anul ăsta răți, 10 răți. Dimineața când mă scol, în primul rând mă spăl, mi-aranjez patul și fac un ceai sau o cafea și mă uit în grădină și mă trebuie să mai punem în grădină. Scotem tot solul, apară, scuturăm și apăsăzim podeala și să punem înapoi, facem curat. Înainte am trăit în casă internat. Este diferența de schimbări. Acolo cu pat nu avem. Eu sunt bucuros că am ieșit de acolo și mă bucur că am ocupat în casa noastră. Nu mai ne ajutăm lor și nimic. Și aici noi facem tot cele. Și acum grădinăm tot cele. Și am prășit și burenea mult tot. Am pus cartofi, plăjăjele, pepeni, zămoș, hărbuș, tipăruș, păstări. Cu linuța faci mâncare. Ne arată linuța să curățăm cartofi, ne arată cum să facem mâncare. Azi dimineața am pregătit tot mâncare cu anzăla. Salată am făcut, am tăiat, ceapă am tăiat, cartofi am curățat. Educație prin film sunt lecțiile la care elevii vin cu mare plăcere, ei sunt deschiși. La educație prin film noi le oferim elevilor posibilitatea să fie liberi. Prima dată am auzit de cluburile film de la colegii mei mai mari, care au spus așa, hai cu noi la o proiecție. Am așteptat și eu la un film, nu știu, artistic. Până la urmă s-a dovedit a fi un film documentar, a fost la Nord de Soare, după care m-a intrigat la drept vorbind și am început singur să întreb ce înseamnă club de film, ce înseamnă educația prin film. Și după ce am devenit deja membru al clubului de film și la noi liceu a apărut educația prin film și așa am început să fac parte și eu din marea familie a cluburilor de film. Inițial când am mers la primele instruiri, foarte mulți profesori priveau foarte sceptic.
anume filmul documentar, apăreau foarte multe întrebări, foarte multe nedumeriri. Am privit filmul la tine și am avut o discuție înainte și o discuție după. Dacă mergi să ajutăm pe oameni de pe stradă și să vă spun drept, de la 8 copii care credeau că trebuie să ajutăm, am ajuns la 24. Printr-un simplu film, noi am putut schimba viziunea unor copii față de un simplu fapt să-i ajutăm sau să nu ajutăm. Deja când au mai trecut câteva timp, câțiva ani și am mers cu instruiri, se cunoaște mult despre obiectul respectiv deja. Se transmite de la un profesor la altul. Acum mai vin profesorii care își doresc să citească obiectul educației prin film. Стараемся работать прежде всего с широкой массой людей для повышения их гражданской активности, то есть даем площадки и всячески способствуем проявлению этих инициатив гражданских. И кроме этого стараемся как-то в целом эту культуру повышать через информационную службу, через документальные фильмы о правах человека, потому что они так или иначе касаются общественной активности. Как один из результатов нашей работы еще, это то, что мы помогли нескольким инициативам прям зарегистрироваться, то есть превратиться в организации. И им, я так думаю, сейчас легче работать, чем когда-то работала с нам, когда мы начинали. PeopleNeed нам помогло тем, что поверило в нас, и мы поняли, что наши идеи – это явление ценное, что оно встречает отклик в людях, и что это и есть смысл делать, и что если мы хотим это делать и сами в себя будем верить, то мы обязательно найдем тех, кто нас поддержит, не только PeopleNeed, и еще другие люди. Может быть, наша ценность в том, что мы эту идею сохраняем и даем показать, что это не просто слова, то, что у меня записано спиной, да, а то, что это может быть реализовано и в целом, в общем, достаточно успешно, в том смысле, что люди встречаются, обсуждают, находят, в чем они согласны, в чем не согласны. И это важно в обществе, где на самом деле общественный диалог не очень-то хорошо работает.